Dar care om, bre? Care om era aici? E acolo după. Nu e niciun om aici. Fără mișcări bruște, pune-te în genunchi. Aaaa. Fără mișcări bruște. Nu, stai aici. Aici stau, gata. Pune-te în genunchi. Gata. Aici mă pun, gata. Vorbește mai ce? Gata, boss, gata, mai ce vorbesc? Nu pus banii tăi. Ce? Nu, dă-mi 100, dă-mi 100. 100 de lei? Da. Păi stai o leacă să mă caut în buzunar să scot bani. Bine. Da, nu pot să scot banii cu mâna la spate. Ba da, pot. Stai o leacă, bre. Dacă ții sau vorbești prea tare, îți bagă în tine. Așa faci, bre, ești de la muncă cu cuțitul direct pe mine? Bre, dar nu găsesc banii pe aici, bre. Hai, dom'le, că trebuie să fie. Dă măcar 100 ca să nu stau mai mult. Sau ca să nu te mor. Mamă. Nenea Chelios. Stai, bre, pe ta nu pot, bre, să scot banii, că nu pot să-i găsesc cu degetul. Nu pot să-i găsesc. Hai, mai încearcă, te aștept. Dar nu pot, dacă mă lăsați cu fața la perete. Șefule, ai 5 lei? Stau cu fața la perete, doar să mă lăsați să... Mâncați aici pula ta, dă și mie un ban, n-am să mănânc, n-am apă, n-am nimic. N-au nimic. Dă-i că-s bun și ăia. Ce ai zis să fac? Stai cu fața la perete. Da, șefule, n-am niciun Fața la ban, perete, stau, mor nu de fac foame, nimic. plâng copiii. Hai, acum dă banii. Stai, Olea. Șefule, dă și mie un leu. Bre, dar dacă mă las să mă duc să... Atragi mașina încoa să vezi că i-am o mașină, că la mine pe buzunar n-am. Văd că n-am nimic. Și tu ai vrut... Lasă. 100 de lei n-am să-ți dau acum. Cât ai? Aveam pe mașină vreo 50 de lei. Și la tine cât ai? La mine n-am pe portofel, n-auzi? Am portofelul în mașină. Să punem mașină. E mașina acolo, uite acolo. Hai să nu facem de-alea, bre, că... Hai, mergi încet, fără mișcări bruște. Gata. Cum te pune de aia? La pasager. La pasager, că nu... Ia, hai, coboară din mașină, mai repede, hai. Coboară din mașină! Dă-mă mașina în coavă! Apoi mai repede, fără mișcări bruște. Dacă scoți cuțite, n-ai. Hai, mișcă-te. Aolo. Da, tu de ce îmi fur mașina? Cheile erau la mine, cum ai furat tu mașina? Îmi explici și mie? Unde bre că nu pot să sar gardul? Mâinile sus, hai. Hai, mâinile sus. Lasă-mă în pace.